Easy music. Yeah, yeah, yeah. Yeah, yeah, yeah. Doi, una, doi, ia, zic, da. 1, 2, 2, 2, ia. Uită-te la mine, coaie, cine sunt, ce faci, ce vin acum, mă frate, și zic că e complicat, n-are cum să fie asta o problemă mare. Cine sunt și ce fac, eu sunt cel mai tare. Ia, uită-te cum vin acum și vă zic și vouă. Yo, 1, 2, rima asta este nouă, n-are cum să fie, frate. Iarăși eu vă zic cine sunt, eu sunt șeful pe YouTube. N-are cum de cum să fie altceva, nu. Uită-te, bă, frate, rup YouTube-ul, da. Yo, vin și vă arăt și vouă, nu. Abei nu e nouă, nu, n-are cum să fie asta așa. Cine sunt și ce fac, eu asta e treaba mea, bro, bă. Uită-te că e panos, nu, n-are cum să fie, bro. Uită-te, bossule, n-are de ce. Uită-te la mine, coaie, cum fac eu cu ele, cu fetele mele, fetele lovele. Uită-te, bă, frățioare, cum zic și eu iau pe ele. No, că și așa nu are cum. Eu vin și vă spun, că oricum sunt cel mai bun. Și să mă ridic de acum și 1 și 2, uită-te, băi, frățioare, cine sunt și ce fac, asta-i treaba mea cea tare. Nu are cum să fie o problemă mare. Uită-te la mine, ce vă zic, băi, frățioare. Și iar vin și iar vă zic cine sunt și ce fac, și că nu o să mă ridic, nu mă mai complic. Eu nu sunt, nu timp și iar vă zic cine sunt și ce. Uită-te la mine, cine sunt și ce fac, bro. Cum vin, uită-te una din 2 fetelor. Bună seara, cine sunt și ce fac eu de acum. Poate că ciudat și vă zic, bă, eu sunt cel mai bun. Iar am uitat. Uită-te, bă, frățioare, când da sufletul pe rap. Și deja eu zic că nu mă complic. Cine sunt și ce fac, eu nu sunt mămic. Uită-te, bă, frățioare, cum zic și iarăși vă dau 1, 2, 3, 4, cine sunt și iar o fac. N-are cum să fie asta o problemă pentru mine, lumea mea este doar o dilemă. Și iarăși vin și zic că nu mă mai complic. 1, 2 și 3, nu mai sunt, nu timp. Și uită-te la mine, cum vin și vă dau 1, 2, 3, frate, și apoi vă iau. Uită-te la mine, cum o zic și iar o fac. Parcă zic din filme, uită-te că-s colorat și poate că o fac așa. Și vă zic direct cine sunt și ce fac și unde o să merg. N-are cum să fie asta o problemă, frate mi, uite acum că este o dilemă. Uită-te, pe busule, cine sunt, ce fac, eu sunt cel mai tare acum. Și vă zic și dau. Easy music. Yeah.